Hai curaj, Cristi! Asta o să fie un video mai special. De ce? Pentru că pentru prima dată încerc să urmăresc o sugestie a unui prieten care a spus să nu mai registrez, să nu mai scriu text și să vorbesc liber. N-am făcut de obicei chestia asta pentru că atunci când mă apuc să vorbesc, vorbesc foarte mult. Acum însă s-a întâmplat că am înregistrat pentru Digi o știre cu un nou calculator cuantic anunțat de Microsoft, care se pare că este foarte, foarte promițător. Și m-am gândit să scriu textul sau să fac încercarea asta să vorbesc singur. Așa că am zis, hai să fac încercarea să vorbesc singur. Ca atare, despre ce e vorba? Despre un calculator cuantic, de fapt e vorba doar de un chip care are doar 8 qubits de la Microsoft Azure, mai precis, care a fost acum anunțat recent și e foarte special în aceea că acești qubits sunt foarte, foarte stabili. Din cauza asta Microsoft când l-a anunțat a spus așa: bă, oameni buni, calculatoarele cuantice fiabile pe care să le avem și să funcționeze, să ne folosim de ele, noi putem să le realizăm mult mai repede. Nu într-o chestie de 10 de ani, așa cum se așteaptă în general lumea, că peste 10 de ani vom avea calculatoare cuantice fiabile și așa mai departe, că avem, bineînțeles, calculatoare cuantice, niște dulapuri mari de tot, dar sunt mai mult pentru cercetare. Vorbim de calculatoare cuantice pe care să le folosim în cercetare, în companii și de ce nu mai târziu chiar acasă. Deci aceste calculatoare cuantice sunt de așteptat, dar mă rog, lumea zice că peste câteva zeci de ani. Ori Microsoft spune acum, nu, peste câțiva ani, pentru că aceste chipuri pe care noi le-am realizat sunt atât de bune, qubitsii sunt atât de stabili, încât noi putem să le aducem, să le facem în câțiva ani de zile. Și mai mult, atenție, pe acel chip ei au pus 8 qubits, dar spun că pot să pună și 1.000.000, ceea ce e o cifră uriașă. Bun, este o încercare, vă rog să scrieți în comentarii dacă e ok, dacă e mai ciudat. Și eu zic așa, mai întâi hai să ne uităm puțin la înregistrarea de la Digi, iar după aceea revin și comentez destul de multe aspecte, adică o să vorbim despre istorie, o să vorbim despre de fapt cum e făcut qubitsii, cum sunt făcuți qubitsii, o să vorbesc despre fermionii Majorana, ce mai am aici pe listă. Păi da, astea că sunt cam chestiile principale, istorie și așa mai departe. Ne revedem după video de la Digi. Microsoft afirmă că a creat o nouă stare a materiei. Vorbim despre un chip pentru a alimenta computere cuantice. Practic, gigantul tehnologic a inventat ceva ce nu este nici solid, nici lichid, nici gazos. Ceva despre care mulți experți nu credeau că este posibil. Colega mea Iulia Băleanu ne explică. Iulia, bun găsit! Bine v-am găsit. Cele trei stări primare ale materiei, solidă, lichidă și gazoasă, nu mai sunt singurele. Microsoft a transmis că a creat o nouă stare în încercarea de a realiza un computer cuantic. Acesta, explica gigantul, ar putea accelera dezvoltarea a orice, de la baterii la medicamente și inteligență artificială. Potrivit The New York Times, prin această descoperire, Microsoft ridică miza în ceea ce se anunță a fi următorul mare concurs tehnologic, dincolo de cursa actuală pentru inteligența artificială. Microsoft a construit mai multe unități de informație cuantică în interiorul unui nou tip de chip de calculator care combină practic mai multe puncte utilizate în mod obișnuit pentru a construi un astfel de calculator cuantic. Gigantul a explicat că în momentul în care un astfel de chip este răcit la temperaturi extrem de scăzute, el se comportă în moduri neobișnuite care îi vor permite să rezolve probleme tehnologice, matematice și științifice pe care mașinile clasice nu le-au putut rezolva vreodată. În prezent, computerele cuantice există, dar sunt într-o fază incipientă de dezvoltare. Iulia, îți mulțumesc. Fizicianul Cristian Presură în direct acum la Digi24. Bună ziua, domnule profesor, mulțumesc pentru intervenția dumneavoastră. Explicați-ne, vă rog, ce înseamnă ceea ce tocmai am văzut la televizor, ce înseamnă această descoperire. Mulțumesc pentru invitație. Aș remarca că nu este invenția Microsoft. De fapt, este vorba de o invenție care a fost făcută acum 10 ani de zile în Olanda, la universitățile din Delft și din Eindhoven și care a fost denumită atunci, atenție, acum 10 ani, una dintre cele mai mari invenții ale anului. Era vorba, într-adevăr, de a crea ceea ce în fizică noi numim qubits.
Qubitsii sunt elementele esențiale ale calculatorului cuantic. Prin intermediul qubitsilor, care sunt analogul biților obișnuiți, vom putea construi calculatoare cuantice. Ori cercetătorii din Delft au reușit să construiască acești qubits într-un material de indium care, într-un mod foarte special, care nu fusese până atunci făcut, prin intermediul unor particule care se numesc particulele Majorana. Și asta, încă o dată, a apărut de acum 10 ani de zile. Ce a făcut Microsoft a fost să angajeze cei mai buni oameni și să lucreze la această tehnologie, să o aducă în laborator și acum au creat pentru prima dată un chip care conține 8 qubits sub această formă construită inițial de cei de la Universitatea din Delft. Și nu pot să nu vă întreb care este impactul. Ce va urma? Cum va influența viața noastră, tehnologia pe mai departe? Da, eu sunt foarte entuziast. De ce? Pentru că este o cursă internațională pentru a crea acești qubits în așa fel încât să fie cât mai buni, să reziste cât mai mult, să facă calculele cât mai bine, pentru că dacă o companie face așa ceva, vom avea pe masa noastră calculatoare cuantice. Și există aproape 10 metode tehnologice prin care poți să creezi acești qubits. Ori metoda aceasta, care acum este, să spun așa, de succes, cea a celor de la Microsoft, produce qubits care dau erori mult mai puține, care sunt mult mai fiabili, să spun așa. Și din cauza asta și Microsoft a spus, poate că nu trebuie să așteptăm 10 de ani până la următorul calculator cuantic pe care să-l avem acasă, ci poate chiar câțiva ani de zile. Deci este cumva o revoluție foarte mare, care va conduce în final la ceea ce ne dorim, adică calculatoare cuantice, care ar trebui să fie, bineînțeles, mult mai puternice, mult mai rapide decât calculatoarele obișnuite. Domnule profesor Presură, mulțumesc mult pentru toate aceste explicații. Plăcere. Bun, și acum înapoi la tehnică. În video de la Digi au vorbit de o nouă stare a materiei. Vedeți câte euri îmi fac atunci când vorbesc singur, da? Eu am fost foarte surprins când am fost pus în față și să spun și să povestesc că stai puțin, nouă stare a materiei, de unde m-ai luat? Și am menționat 3 acolo, adică, mă rog, solid, lichid și gaz, și eu eram, dar numai puțin că mai e și a 4 eventual, mai e și plasma, mai sunt și altele, dar de ce asta este o nouă stare a materiei? Atunci n-am reacționat la Digi și n-am vorbit despre asta, însă ceea ce vor ei să spună este că, în esență, acești noi qubits au fost făcuți pe baza a ceea ce fizicienii numesc fermioni Majorana de fapt se spune, da. Acești fermioni Majorana au fost niște construcții teoretice, da? Deci ei ar fi niște particule. Particulele știm că sunt ordonate în bozoni și fermioni. Și ei, mă rog, satisfac statistica lui Pauli. Adică dacă ai 2 fermioni, nu poți să-i pui în aceeași stare cuantică, ăștia sunt electronii quarci. Bozonii, în schimb, poți să-i pui mai mulți în aceeași stare cuantică, da? Deci în cap 10, 100, câți vrei tu. Și aici vorbim, de exemplu, de fotoni, de gluoni. Ei, și în anii 1937 a existat acest profesor, și uite, n-am verificat, dar sigur trebuie să se numească Majorana, da? Care a speculat ideea asta că ar putea să existe o particulă fundamentală în natură, care, atenție, este un fermion, da? Și este propria sa antiparticulă. Acum, e cam ciudat, pentru că noi știm că bozonii pot să fie propria antiparticulă, fotonul este propria lui antiparticulă, dar la fermion e mai ciudat. De exemplu, dacă ne gândim la electronul nu poate să fie propria lui antiparticulă, pentru că are sarcină electrică negativă, și atunci antiparticula lui va avea sarcină electrică pozitivă, da? Și deci electronul nu poate să fie propria și nu este propria antiparticulă, nici quarkul, și nu prea știm în natură o fermion care să fie propria antiparticulă. Dar teoretic, a spus omul ăsta, ar putea să fie pe undeva în natură. Și astăzi se crede că un anumit tip de neutrino, care deocamdată cel puțin nu există în natură, ar putea fi. Neutronul ăsta, mă rog, se numește neutrinul steril. Neutrinul, sper că n-am zis neutronul, o să verific, da? Deci neutrinul, vorbim de neutrini, da? Neutrinul ăsta steril are o formulă teoretică și el nu a fost descoperit în natură. Unii spun că ar putea să joace un rol în materia întunecată. Ei, și acest neutron steril, conform ecuațiilor acolo, lagrangienii care descriu particula, ar trebui să fie fermion și propria lui antiparticulă, da? Ei, dar dacă este propria antiparticulă, atunci acel fermion automat are sarcină nulă, pentru că sarcina ar fi trebuit să fie opusă și dacă era plus,
Dacă era plus 3, ar fi trebuit să fie minus 3 și atunci nu se poate că trebuie să fie aceeași particulă și automat trebuie să aibă sarcină nulă. Toată chestia asta a rămas la nivelul de teorie până prin anii 2001, când a existat un tip, și sper să-i citesc numele bine, Alexei Kitaev, da? Care a spus așa: domnule, eu pot să construiesc fermion-Majorana în materiale condensate, în starea materialelor condensate, în fizica stării condensate, în materiale cristaline, în special în supraconductori, da? Acum, asta trebuie să lămuresc, da? Când vorbim de particule în materiale, trebuie să ne gândim întotdeauna că acestea sunt quasi-particule, sunt particule efective. Nu sunt particule noi. Nu sunt particule noi. Ele sunt combinații de electroni care împreună formează o particulă. Deci în fizica stării solide întâlnim adeseori conceptul ăsta și eu aici mi-am dat doctoratul, da? În fizica stărilor corelate de electroni. Adică ce înseamnă lucrul ăsta? Înseamnă că ai mai mulți electroni care interacționează între ei colectiv și ei împreună formează niște stări de energie, niște nivele de energie, în tot felul de dimensiuni. Iar acele nivele de energie pot să fie după aceea descrise prin intermediul unor particule, între ghilimele, sau hai să le spunem particule efective, quasi-particule, da? Și atunci descrii mai ușor fizica, dar acești fermioni, odată construiți în materia solidă, da? Deci ei nu sunt particule independente. Ei pur și simplu sunt denumiri pentru niște stări colective ale electronilor. Bun, și acum ne întoarcem la acest Alexei Kitaev, care în 2001 a spus așa: domnule, dacă se ia o structură de fir supraconductoare, la capetele ei pot să fie creați doi fermioni Majorana. Adică, practic, să ai acei fermioni care vorbeam că sunt special, că sunt proprii antiparticulă și care în caz de fapt sunt antiparticule, deci sunt niște colecții de electroni, și vei avea la un capăt un fermion Majorana, la celălalt capăt al firului supraconductor vei avea un altul. Deci el arată cum ai putea să construiești în principiu, în teorie, o astfel de structură, da? De fapt, în fizică am citit că astea se numesc modes, da? Deci nu le zice de fapt fermion, la cele două capete vei avea modes, adică vei avea niște moduri de electroni, și ce spune el iarăși, pot să fie privite ca fermioni la cele două capete și distanța asta trebuie să fie foarte mare, da? Pentru ca să nu interacționeze. Pentru că dacă te gândești la ideea că sunt fermioni și fiecare fermion este proprie antiparticulă, dacă un fermion de la capăt, Majorana, se întâlnește cu celălalt fermion de la capăt, Majorana, dacă se întâlnesc cele două, se anihilează, că știm că materia cu antimateria se anihilează. Ori tu nu vrei să ai lucrul ăsta. Deci din cauza asta firul ăsta trebuie să fie făcut destul de lung și el spune, domnule, acești fermioni vor sta acolo localizați, adică nu circulă dintr-o parte în cealaltă, ci vei avea unul la un capăt localizat, altul la celălalt capăt localizat. Tot el însă, adică acest cercetător, Alexei Kitaev, speculează că poți să faci din cei doi fermioni, poți să faci un qubit. Da, o să venim la chestia asta, da? Dar ce vreau să zic este că în 2012 cercetătorii din Olanda au arătat pentru prima dată că într-adevăr poți să creezi aceste stări, aceste moduri, da? Acești fermioni Majorana, într-o astfel de structură de nanofir. Și ajungem la anunțul recent de zilele acestea al lui Microsoft. Apropo, Microsoft a spus că va apare și un articol în Science care va detalia ce au făcut ei acolo. Bun, deci ce au făcut cei de la Microsoft? Am înțeles că de 20 de ani, de când a fost acest individ pe care îl cheamă Kitaev, au preluat ideea asta și în interiorul companiei au tot făcut cercetări, au tot avut probleme, dar încetul cu încetul au progresat. Și iată că acum, după 20 de ani, reușesc să construiască, nu numai să reproducă ce fac cei de la Delft sau din Eindhoven, ci să construiască efectiv un qubit, da? Și nu de fapt un singur qubit, ci 8 qubits pe care să-i pună într-un chip și să arate că un astfel de chip poate funcționa ca un calculator cuantic, da? Pentru că una dintre chestii pe care o spun ei este că poți să controlezi acel chip foarte ușor de la un calculator obișnuit. Deci are o interfață și îl pui acolo și dintr-o dată ai un mini calculator cuantic, de data asta cu 8 qubits. Când am văzut știrea asta m-a interesat în primul rând cum este construit acest qubit, da? Și am citit despre el că se numește topological qubit.
care se folosește de efecte topologice. Că lumea când vorbește de topologie vorbește de obicei de geometrie, da? Se spune, de exemplu, că o chestie de donut are aceeași topologie cu o cană, pentru că are o singură gaură, da? Deci ceea ce ne interesează chestia asta de topologie. Două obiecte sunt identice în topologie dacă poți să iei primul obiect și să-l transformi și să ajungi la al doilea, da? Deci un donut este identic cu o cană pentru că dacă deformezi donutul, atenție, ne renunțând la gaura respectivă, da? O să ajungi la cană. Deci trebuie să ai deformări continue, nu discrete, apropo, da? Dar dacă sunt două găuri, în partea cealaltă nu poți să ajungi. Deci un obiect care are o gaură cu un obiect care are două găuri, da? Cele două patoni sunt topologic diferite. Bun, acum însă când e vorba de topologie în fizica stării solide, da? Este ideea asta că te folosești de geometrie pentru a crea efecte fizice. Și am găsit acest exemplu foarte frumos de izolator topologic, da? Izolatorul ăsta topologic, ce se întâmplă? Păi se ia o bucată bidimensională, deci foarte, foarte subțire, în așa fel încât să treacă câmpul magnetic, iar pe acea structură bidimensională electronii se pot mișca, da? Dar dacă se pune un câmp magnetic, atunci electronii încep să se învârte în jurul câmpului magnetic. Voi pune aici un video să se vadă mai bine. Ei, și învârtându-se în jurul acelui liniilor de câmp magnetic, de fapt, electronii nu vor mai circula pe acea structură bidimensională. Deci, cu alte cuvinte, nu ai câmp magnetic, electronii ar fi putut să circule, ai pus câmpul magnetic, îi ții pe electron ocupat să se învârte în jurul liniilor de câmp și atunci ei nu pot să mai circule de la stânga la dreapta, da? Deci ai un izolator topologic. Însă, atenție, dacă te uiți la marginea, așa cum se vede din acest video pe care reușesc să-l pun, da? Sper să reușesc să-l pun, electronii se pot deplasa la marginea acestui izolator. Și se pot deplasa pentru că, mă rog, se creează acolo o altă structură decât ceea ce se întâmplă în interior. Și ăsta este un material foarte bun, adică știi sigur că electronii vor circula doar la marginea materialului, nu prin material. Și chestia asta poți să folosești după aceea în tot felul de experimente. Bun, acum să mă întorc la cubitul nostru, da? Deci, de ce se numește el topological? În esență, după câte am văzut, se folosesc două straturi. Deci se folosește un strat de supraconductor, un strat de semiconductor, se aduc împreună și la mijloc se creează o structură bidimensională, dar mai mult unidimensională, da? Adică foarte lungă, bidimensională foarte lungă. Și acea structură bidimensională foarte lungă are are chestia asta de a fi un izolator topologic, în sensul ăsta, da? De ce? Pentru că la cele două margini lungi de tot, se creează ceea ce numesc un energy gap, după câte am văzut eu, dar înțeleg că acolo pur și simplu se creează ca un fel de barieră. Iar electronii sunt constrânși practic să rămână în structura din centru și deci rămâne o structură unidimensională și să creeze tot felul de stări de energie. Dacă vorbim acum de un supraconductor, stările alea de electroni corelați, da, pot să fie descrise după aceea prin intermediul unor particule efective, quasi-particule și așa mai departe. Și ajungem la ideea principală a acestui fizician Kitaev, care spune, păi numai puțin, acum avem un supraconductor cu două capete libere în care particulele trebuie să fie confinate, să zic așa aici, și atunci, dacă faci așa cum trebuie, vei reuși să creezi fermion-majorama la capete. Da? Deci, în această structură creată de Microsoft, vom avea la o parte un fermion-majorama, la partea cealaltă un fermion-majorama. Și după aceea Microsoft ce a făcut a fost să creeze și stările de superpoziție cuantică, în așa fel încât să creeze stările de 0 și de 1, de qubit. Acum, cum au făcut stările astea? Păi în esență trebuie să ne imaginăm că la un capăt avem un fermion și el trebuie să rămână acolo, deci el este izolat de fermionul celălalt, da? El este izolat, că dacă s-ar duce s-ar anihila, dar oricum fiind o chestie de asta topologică, nu poate să ajungă în partea altă și e foarte bine, da? Deci el dacă stă aici, da, el are o stare. Dar asta, atenție, este o stare cuantică, da? Deci acestei stări cuantice îi se poate asocia o fază. În partea cealaltă, iarăși avem un fermion majorama, un mode, cum zic ăștia mai bine, da? Și aia este o stare cuantică și unei stări cuantice îi se poate asocia un număr complex.
Da? Deci o stare cuantică întotdeauna descrisă de numere complexe. Și atunci, uite, încerc să pun aici o formulă pe care am găsit-o eu, cea care descrie cum se construiește starea de qubit. Da? Deci, ea se construiește din două stări. Prima stare de 0, da, este o combinație de prima stare de fermion cu a doua stare de fermion, unde la a doua stare de fermion se mută faza cu 90 de grade, pentru că apare acolo I înmulțit cu starea respectivă. Deci se schimbă faza cu 90 de grade. Și deci vom avea o stare multiparticulă, două particule, o stare cuantică multiparticulă, două particule, în care prima stare e cea obișnuită a primei particule, iar cea de-a doua particulă va avea o stare în care vom avea o fază de 90 de grade. Asta este o stare cuantică împreună, se numește stare multiparticulă. O altă stare multiparticulă pe care au creat-o cei de la Microsoft este când primul fermion, cel din stânga să spunem, este la fel ca înainte, dar cel de-al doilea are faza schimbată nu cu 90 de grade, ci cu minus 90 de grade. Da? Deci vom avea practic două stări multiparticule, câte două particule. Deci practic avem acum două stări, iar una dintre ele este starea de 0 pentru qubit, iar cealaltă este starea de 1 pentru qubit. Acum însă, de ce e important ca ăștia să fie fermion majorama? Păi este important pentru că dacă te apuci, mă rog, și descrii stările astea cu operator de creere și de anihilare, o să vezi că stările pe care le-ai construit tu 0 și 1 se comportă într-adevăr ca niște stări de qubit și poți să acționezi asupra lor cu acești operatori, deci îți descrie practic teoria care a fost construită la început din anii 1937 a fermionilor Majorana, iar apoi în 2001 de acest Alexei Kitaev, da, teoria îți spune că după aceea acești qubit se comportă așa cum ai vrea tu. Bun, și ce a făcut în final cei de la Microsoft? Păi practic au creat o astfel de structură de nanofir, da? Și pe acea structură se găsește un qubit, da? Care este format din cei doi fermioni Majorana, adică unul la un capăt, celălalt capăt, după care un alt nanofir, care este un alt qubit și încă un alt nanofir și astfel 8 astfel de nanofire au format astfel un, să spunem, circuit al unui calculator cuantic cu 8 qubits. Și la final, ca să și închei, pentru că, sincer să fiu, mi se pare foarte, foarte ciudat așa ca să vorbesc de unul singur. Poate era mai fain dacă aveam pe cineva care mă întreabă, dar poate îmi dați idei cum să fac mai repede, altfel eu mă apuc și scriu textele mele. Dar apropo, atunci când îmi scriu textele, să știți că nu numai că durează foarte mult, dar se mai întâmplă și altceva. Video este publicat după aceea după mult timp. Și de obicei ajung cam târziu cu știrea. Bun, dar acum ca să închei povestea de astăzi, da? Ce mi-a plăcut mie și ce mi-a dat încredere că ăștia nu spun de la Microsoft prostii, da? Că m-a spus, ei spun acum vom avea calculatoare cuantice în câțiva ani, nu în câteva zeci de ani. Ce m-a încurajat descrierea pe care am văzut-o în alte articole în care spun, băi, numai puțin, qubitții ăștia sunt într-adevăr stabili, adică sunt mult mai stabili pentru că sunt... sunt în fizica stării solide, trebuie răcit, pentru că avem acolo supraconductori, deci ai nevoie de răcire, dar sunt mult mai stabili. Așa cum am spus, unii spun că sunt mult mai stabili pentru că au sarcină electrică 0 și astfel interacționează slab cu materia. Unii spuneau că e foarte frumos că de fapt acel qubit e format din doi fermioni Majorana, dar ăștia doi sunt la distanțe foarte, foarte mari, sunt non-locali. Ori asta înseamnă că poți să ai aici tot felul de efecte din astea, gen IPR și alte chestii și, sunt stabili, asta vreau să zic. Și de fapt nici nu știu cum să termin video ăsta pentru că, în orice caz, am zis că am încredere că e o treabă faină. Vă mulțumesc că m-ați urmărit, altfel nici nu mai știu care este sfârșitul obișnuit al videourilor. Scrieți-mi în comentarii cum vi s-a părut forma asta. Mie, sincer să fiu, mi se pare foarte, foarte ciudată. În primul rând pentru că vorbesc singur aici, da? Mă uit la un calculator în față. Și cred că totuși chestia asta ar merge dacă aș avea un interlocutor. Adică dacă cineva m-ar întreba, cum e cu chestia asta și după aceea am tăiat din treaba respectivă, poate că într-adevăr tipul ăsta de videouri ar merge. Ok, la revedere, numai bine!